Târgujeanul era la serviciul în momentul în care a avut o discuție aprinsă cu fiul său prin telefon. Omul povestește că la câteva minute după ce și-a mustrat fiul, l-a sunat din nou, dar acesta nu i-a mai răspuns. S-a dus într-un suflet acasă, dar ușa locuinței era încuiată. Speriat că ceva rău s-a întâmplat, a sunat la 112. Am venit de la serviciu și era cheia băgată pe interior prin ușă și vorbisem cu el înainte. Și copilul dormea? Păi dușe, eram sigur că dormea. De oră și vată o bașe pisez în ușă, pe la geam cu telefonul și el tot nu răspundea. Vecinii s-au speriat și ei, au încercat să deschidă ușa, dar nimic. Imediat la fața locului au ajuns echipajele de salvare. Din fericire, băiatul nu pățise nimic, dormea. Un copil care nu răspundea la părinți și dormea în interiorul apartamentului. Este în regulă. Dormea, a uitat cheia în ușă, tatăl n-a putut să pătrundă.